Salutare băieți, bine am găsit aici la un nou live de pe acest canal. Astăzi face customer băieți. Salut Meriu, bine ai venit primul. Salut Cabi78, salut It's Victor 1. Salut Mr. Pump, în febra, am înțeles, și pe mine mă doare în gât. Hai să muzica asta puțin. Salut David. Salut Dark Brother. Nu uitați și voi să dați pe un like la 10 bine. Hai de șarpilii, adevărat te zic. Salut Addict FCB. Hai că ne telefonul așa. Nici eu când 15 minute, ok. Este 1500. Cum ar fi să fiți doar 2 meci? Păi văd naiba după câte persoane suntem aici sau toți singuri? Cred că e singur. De start pălăsă, păi suntem doar 2 mă. Mai așteptam. Bă, te-ai jucat aseară creativ cu mine? Da. De ce ai dat live? Am avut o traumă.
cod este 1500 pe sol, băieți. Să fim doar 2. Nu știu. Încercăm și pasul 2 să vină persoanele de asculte. Bun. Uite frate, dau eu start, dar fii atent să vezi că suntem. Doi, vezi? Frumos îmi dai să moară Jana. Hai shift amândoi. Am ghicit, sunt șaman, am zis. Nu le bate din prima, hai dansăm, nu știu, facem ceva. Că n-am chef. Parcă nu ne băteam, da? Frate, până intră persoanele, crede-mă că o să mă joc numai solori. Hăi, 5 persoane. Dar ce m-am, 2 abonați? Salut, mare argent. Bă, da.
Salut, Ataki, salut, Claude. Numai noi suntem activi. Nu, frate, stai așa că mi-a prins ca mine notificare. Stai tu calm. După meciul ăsta mai facem customer dacă ne strângem și mai multe persoane pe live. Și nu uitați acolo să dați un like. Salut, Ianis. Am putut să vin ieri pe live că au venit greu taxi, am înțeles. Stați așa, mă întrebi și eu puțin pentru că asta și gata. Păi nu mai are rost să fac customer, dracu, mă las de YouTube. Cu e 4 persoane la 1300 de abonați. Cu e dacă pentru solo nu intră măcar pentru customer, dar nici pentru customer nu intră persoane, frate. Hai să facem să ne batem în ultima zonă. Băi cum, frate, cu 3-4 player, nu. Ne batem toți în tilce și gata. Cod 1370. Bă, când mă uit la alții, mai intru pe YouTube și văd acolo 73 de persoane la Custom Games cu abonații sau mă piciu. Ne batem din prima. Da, frate, că suntem 4 player, cred. Nici mai mult. Nu suntem nici mai puțin, de fapt. De fapt, suntem mai puțini. Cu în 15 minute, doar 6 persoane, bă. Suntem 2 oameni. Și parcă toți băgară codul. Care tilted, frate? Suntem 2 oameni și parcă toți băgară codul. Parcă băgă Mr. Pump. Salut, Roberto. Adu-te dracu de aici. Hai, Paradise. Eu n-avem ce face. De 2 eroare. Am înțeles.
Pot să joc și eu, da. No, păi dacă mai suntem așa puțini oameni pe live, serios că o să mă las de tu. Nu mai frate, ce să faci? Să stai să mă citim în continuu, mă trezi de aici la 7. La 10 de fapt. Nu rog să mă călcăm la 12. Să faci fiecare om normal. Unde ești, Mary, mă rog, de ieri? Florin. Ne batem când ne vedem. Păi mai are rost să mai fac live? Mai are rost să mai fac live? Mod glalte ca asta mai să marjană. Ce rost mai are, frate, cu 6 persoane pe live și... Ce rost să aibă? Că niciodată nu o să cresc atâta timp cât am doar 6 persoane pe live. Nu o să apar niciodată în viața mea la recomandate. Pula mea. Ce am, mă, frate, dar... Uite, dacă aș face 10 persoane pe live, aș crește tot live-ul să moară Jana. De la 10 persoane apar în recomandate. Ești youtuberul meu preferat după eu. Băi, fiți atenți, hai să chemăm lume. Na, frate, ce să chem. Salut, Petruț. Fă de squad. Păi suntem foarte puțini, cum să fac de squad?
Trebuie să fim mai mulți ca să fac de squad, Petruț. Trebuie să fim peste 14 sau peste 12, cea în genul, în custom. Dar nu vezi că avem și 4 persoane pe live 5. Moare înseamnă... Salut, pupică, Daragoș. Vezi că eu nu o să fiu pe contul meu, ok. Vezi, nu uitați să dați și voi acolo un like de când a început live-ul. De 21 de minute. Și stau ca prost aici și 5 persoane pe live să mă ajungă. Să fiu pe unul cu Black Knight, ok. Mă, cred că nu s-a trimis notificarea, mă. Mod. Da, o să primești mod că te știu de eu. Poate unii nu au clopoțelon. Majoritatea nu au, frate, clopoțelon. Hai, încercăm. Codul o să fie... Salut, Feli. Hai că e bine la abonații mei 7 persoane pe live, mă înțelegi? Alții au trecut 200 de abonați și 70 de persoane pe live. Nu știu cum reușesc alții, frate. Muncesc din răsputeri să fac și eu măcar 10 persoane pe live, să mă arjana și... Numai în 6 stau constant. Mă uit la băiatul ăsta, are 700 de abonați și are 10 persoane pe live. Da, vedeți în scarele Defender eu să fiu. Am dat eu cancel din greșeală, scuzați-mă. Rebelion, da, Pavica. Stați așa să-mi dea checking for updates din nou. Codul este 1400, băieți. 1400, știu că nu merge. Eu nu pot ca, ok. Hai. 10 persoane pe live, în sfârșit, frate. Nu uitați să dați și voi acolo un like. Codul este 1400 la solo. Mersi, Mr. Pump. Bun, stați așa să mă mai tare. Că merge. Nu merge codul. Ba trebuie să meargă. Bun. Hai să școm. Codul este 1400 la solo, băieți. Bun, hai să băgăm o melodie mai blanaos. Asta cum e? Ba da, mergem. Super. Abi. Hai că Abi. Am adus oameni. În clasă. Din 210, yeah. Suntem 8. No.
Sau junkie. Start. Mai așteptăm puțin. M-a futus telefonul că n-am unde să-l pun cu aia. Punct, minus. Gata, ați rugat toți codul este 1400. Ne batem din zona 3. Dacă suntem măcar 8 player, da, ne batem din zona 3. Așteaptă o secundă că vin și ok, are și RO 142. Dacă ești nou, nu uita să te abonezi. Eu mă bag la teme dacă nu pe chat, să știi, scuze, ok. 13 persoane, salveți, nu uitați și voi acolo să dați un like, un subscribe și un share dacă sunteți noi. Și nu uitați, codul este 1400 la solo. La item shop, auzi la mine. 11 oameni. Dacă vrei să mă aștept să deschizi jocul, e fain. Ok, aștept, băieți, aștept. Mersi mult pentru abonare. Mă ne batem din zona 3, da, dacă suntem mulți, da. În match, dacă suntem mulți, peste 7 sau 8, da. 1369 abonați. Uiți, încă un abonat și faceți 1370 și după încă 30 faceți 1400. 14 oameni, da. Cinci persoane, să-l uiți. Codul este 1400 la solo. 1400. Codul este 1400 la solo. Încă un abonat, facem și noi 1370. Încă un abonat. Uitați, dacă aveți canale pe public și vă abonați la canalul meu, o să vă apară numele pe ecran. 1370, mulțumesc. Încă 30 de abonați, facem și noi 1400. Stai să se deschide jocul, nu măriți. Eu am clopoțelul activat, nu mă la tine. Haide. Stați, mai așteptăm puțin și nu uitați acolo să activați clopoțelul, băieți. Cel mai important este să activați clopoțelul. Dacă vreți să mai vedeți customer cu abonații publice. 15 oameni, da. Îl știi pe Hadi și serverul Legend de MK. Nu mai știu, sincer. Serverul Legend de Minecraft, da, îl știu. Da, pe Hadi nu. Nu mai știu, aminte nimic numele ăsta. Am pus codul pe shop. Ok, mersi mult. Codul este acesta. Dacă îl mai vrea cineva. Să-l punem. NSBarjosa Rebellion. Dacă mă susțineți, puneți codul acesta pe shop. Boss, m-am uitat la tine în fiecare live din sezon 5 până acum. Forță. Forță, frate. Păi eu cu tine și încă unul rupeam acolo. Nu mai știu, frate. Știu că eram pe toate serverele de Minecraft, owner, admin și ce mai eram. Pe unele eram helper, eram pe serverul Zandrei, eram admin, să mă plăteam de, mă răpeam. Mersi pentru abonare, Liviu. 17 persoane, pe să nu uitați acolo să dați un like, codul este 1400 la solo. Pe item shop, dacă vreți să puneți codul NSBarjosa Rebellion. De microfonul mai aproape de gură. Ok, beți. Sper că mă aud mult mai bine așa. Ia să vedem câți abonați avem. Avem 1371 de abonați. Nice. Mersi mult pentru distribuiri, prietenii ăștia ai mei de pe Facebook. Am venit să vă bat. Salut, salut, soarte. Hai să ne bați așa o țără. Codul este 1400 la solo. Acum ai făcut rost de creator code și de custom match. Creator code îl faci de la 1000 de abonați pe YouTube și custom KO îl faci de la 200 plus supporteri. Dacă ai peste 200 de supporteri, da. O să ai de la start, dăm start baits. Dăm start. Așteaptă că acum am dat pe tutorial. Hai, vă aștept. Încă un minut și gata, am dat start. Încă un minut, că așteptăm de 6 minute jumate. Hai că te-am făcut felicitări, să rămână. Arjena, prietenii mei ăștia de pe Facebook. Da, salut Destiny Eric, bine ai venit.
Băieți, încă 20 de secunde. Vii pe DS, ce DS, mă? Când ne batem? Ne batem din azi 30, băieți. De 7 minute aștept, să știi, la fel și eu. Codul este 1400 la solo, 1400. Pe Discord, mă. Fiți atenți, vă dau serverul de Discord de la customer, de la Fortnite România. Dacă vreți, intrăm toți pe Discord. Asta e serverul România. Intrați la custom public acolo. Și serverul meu și al lui Merio este acesta. Primele 3 servere sunt cele de customuri. Și ultimele 3 sunt al meu. Wait, they start. Ok, mai așteptăm puțin. Salut, Liviu. Salut. Hai să fac. Mă auzi mai bine acum? Vezi că ții pe microfon. Da, ești Ce? start? Bun, hai să dăm start. În sfârșit. Deci din a treia zonă, da? Da, ne batem din a treia zonă. Dacă suntem peste 7 sau 8. Pot să intru și eu pe Discord? Da. Puteți toată lumea. E custom public. Camera de Vezi custom că public. pe mine mă Am cheamă pulii din Wilson. voi. Am Sunt și o 15 Black oameni, Knight, băi, ești prost să moară Jana. Ne batem din a treia zonă, băieți. Mamă, iac. Ne batem din a treia zonă. Nu uitați acolo să dați un like, face și noi 20 de like-uri. Ne batem din a treia Dar zonă? te, tu Da, da, ești din a treia ăsta. zonă. Salut. Eu sunt Black Knight-ul ăsta, eu sunt Omega-ul. Ce faci, mă? Bine, mă, ce faci? Ia uite. De unde e ăla? He, De unde e Black Prepuțul Knight ei, acolo? adevărat. am eu un cont cu Black Knight. Ce faceți, mă? Ce faceți, mă? Bine, salut. Vino. Iulian Bom. Deci ne batem din a treia zonă, da? Ok. Da, da, da. Hai să-mi pun asta anti-stream snipe. Palestinian Sniper vin 10 pe tine. Salut gaming youtuber. Nu uita și tu să te abonezi dacă ești nou. Toți lumea pe mod și pe difon. Cum live facem noi 15 like-uri, veți? Tristuți. Sunt abonat, ok, mersi. Nu prea te-am văzut pe chat, de-aia ziceam. Ți-am văzut numele pe chat. Am uitat să dau like, am înțeles. Frate, mai uite omul, că nu suntem roboți. Programați. Nice. Am primit, vezi că vor să dea stream snipe. Cine vrea să dea stream snipe? Oricum am asta pus, plus am arme, deci mai stăm, acum am dat. Ok, mersi. Mai stăm ceva timp. Mai stăm un minut. Cu ăsta pus și gata, l-am scos după. Ăștia pe Discord, câți player sunt? Sunt 15 player. Suntem 15. De-aia ne batem în a treia zonă. Pe ce camera sunteți? Suntem pe camera custom public. Pe serverul custom Fortnite România. Pune și tu facecam, nu pun facecam. Deci dacă ne întâlnim, ne batem? Nu ne batem dacă ne întâlnim. Cine trage înseamnă că e nesimțit. Bun, hai să scoatem și asta.
Care vrea mă să-mi dea stream snipe? Ma ce naiba, mă? Eu nu mă duc și eu iau comoara aia. Am comoare, tocmai în paradis. O, uitare. Vreau un loc de digger. Și mai mult de diga. Mă gândeam că te-ai dus Ludwig, nu. Cât costă promovare? Promovare pe live costă 1 euro și promovare pe videoclip, la început de videoclip costă 2 euro. Salut, Răzvan. Acum intru acum. Toată lumea în retail. Nu veniți mă în retail. Care vine în retail să-mi dea stream snipe e nesimțit. Și pe cuvântul meu de onoare, dacă mai fac customer, dacă îmi dați în continuu stream snipe. Bă, și nu-mi zice nimeni, nu o să-mi dea și eu miniurile astea din inventar. Eu sunt pleasant, am înțeles. Care vine retail, nu o să-i cură. Aoleu. În afară de mine, frate. Eu sunt deja. Știai că eu te-am la prieten. Nu știam că tu mai ai la prieten. Da, pică. Am rift aici. Băi, ne batem din a treia zonă de când a început sau din a patra? Că dacă ne batem din a treia o să pierdem playerii și o să fim doar 4 sau 5 în mini. O să ne bătăm după acum, zic cea mai bine. Auto ăsta e frate, nu cu Sartec. Câte unore am? Am 300 plus. 214 pe contul ăsta și încă vreo 80-90 pe alte conturi secundare. Bine, secundare. Când eram cu conturile atunci se dădeam conturi mai înainte, mă jucam foarte mult pe alte conturi cu sezon 3, sezon 2, Black Knight. Bine, Black Knight, hai să scoatem partea cu Black Knight, că niciodată nu am stat cu Black Knight. Dacă aș avea, cine ești, cine sunt? Sunt un băiat care face customer. Adevărat, ce îmi vă spun? Ia uite stream s-a apărut, îl aud. Mai aproape de microfon, ok, gata. Bă, mă trage. Ăsta-i Sarte. Sarte tu ești, mă? Da. Eu am 3 conturi pe sezonul 2, iar unul cu Black Knight, am înțeles. Eu în viața mea nu am jucat cu un cont de Black Knight, să mă răjana. A, joci cu Vlad? Care Vlad? Nu uita să te abonezi dacă ești nou Zenit. Poate te joci acum. Hai că poate mă joc acum dacă e. Dacă vrei o să-mi dai, chiar apreciez. Și mă joc acum la castor. A treia sau a patra? Mersi mult pentru abonare Zenit. Bă, băieți, ne batem din a patra zonă de când a început sau din a treia de când a început? Din a treia, asta e prima, următoarea a doua și următoarea a treia. Ne batem din a treia zonă, băieți. Da, din a treia. Cel puțin eu băgam regula să ne batem din a patra, pentru că o să rămânem vreo 3-4 playeri în ultima zonă. Slurp. Ok, vreau pe slurp, ok.
Pe va fi Night cu Molten cu Steve Cape, am zis. Nici nu știu ce e ăla, dar hai. Mergi. Bă, fă-mi promo că te bagă în descriere când dau contul la Călămaria Perfile, am făcut 140 bani. Nu te-ai făcut 140, am făcut și eu vreo 60 sau 50. Și nu mai spune numele de familie, bine, nu e numele lui alea de familie, aia e corect. Backpack-ul de la Battlehound. Aha, ok, gata, am înțeles. Specific, în frate, mai începător așa cu numele. De la, da. Facem așa, nu. Cine vrea să-mi dea contul de Ignite frumos, cine nu, sau cine vrea să-mi bagi de descriere. Fac favor doar la oameni care știu că muncesc foarte mult și fac videoclipuri gen multe juri frumoase sau chestii de ăștia. Sau mai multe jocuri, nu doar un joc. Poate și un joc, nu mai să muncească la el. Încearcă să faci live multe cu customeri. Să fac live-uri poate customeri. Mai multe. Până nu știu ce să zic. N-am când să mai fac, știi, că începe școala, o să fac iarăși sâmbătă și nota. O să mă apuc astăzi să fac 2-3 videoclipuri pe care o să le pun în ca și premieră în timpul școlii. Să fie lungi. Vedem. Ca să se strângă persoana, am înțeles. Salut, new host, baby. Acum e a doua zonă, nu? Da. Da. Are 1600 și joc pe asta și mai face live și de pe PC. Eu îl văzui, nu intru și mi l-a recomandat. A luat zonă. Să se bage skin-ul rebel. Când a fost skin-ul rebel pe shop, am vrut să-l cumpăr, dar n-am avut bani. Am cumpărat Fallen Ranger-ul știind că îmi dă 1500 sau 2000 de V-Bucks. Și sincer n-am știut că trebuie să fac daily challenge ca să-l iau. Fac mai V-Bucks și am 200.
Am 200 de vaci acum. de acolo, mamă. Bă, să te pleacă pe zona asta, te rog? Sau cine e Mă, aici? care trage? Care trage? Ăsta, skin-ul din sezonul 2. Sarte ăla. Da, mă, ești pe munte handicapat. Mă, care trage? Sunt eu ăla. Mă, e un prost care trage. Stați ăla. Ce ăla trage? Prăjiturica. Dacă nu vei mai avea CD-ul gift. Păi nu o să mai fie gift atunci. Dragă să sincer, nu faci un gift. Da. Mă dragă și bun la inima, băieți, eram ăla cu 2 ori, am înțeles. Ne batem de acum, nu? Da. Acum. Oh, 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 Leanu Costel. Mai până în 1500 de baști la Friends, cred, ce-mi faci? Toate materialele mele folosit cu el. Îi joacă fratele de Omega. Aș să-mi bag 15.000 de V-Bucks, am înțeles. N-ai cum să-ți bagi 15.000, poate 13.000. Nu materiale de aici, că sunt mort pe materiale. Mort Thanos. Full tier sunt, dar full M sunt. Next, fără reguli, te rog, stau să pierd timpul pentru niște proști. Ok. Next, dar regula fără stream să ne deci rămâne iepuraita să-mi dai. Să-mi dai. Și eu vreau să joc, să joc după. Să-ți dau codul și tot să-l bagi la casă încheie acolo.
pot citi chat-ul, scuze. După asta bagi la 2, da. GG băieți acolo în chat. GG. GG. Următorul fără reguli, stai să fac acum. Mă, stai, nu dă start acum. Hai că am lăsat. Care-i codul? Următorul fără reguli. Gata, următorul fără reguli, că nu mă știu. O să te așez mai târziu, bagă 2, după asta faci la 2 salut Zova. Care-i codul, mă? Care-i codul? Imediat. 2. Băgăm la 2 acum, 2 fel. Mă, zic codul. Până mai să 10 minute până dai start. 2 secunde să Să mergi cu tine. Păi să nu uitați să dați și voi acolo un like, încă 3 like-uri. Bă, nu mai sta 10 minute până accepte cererea. Codul. 1, 3, 4, 5. 1, 3, 4, 5? 2 fil, 1, 3, 4, 5. 1, 3, 4, 5, nu? Da, 2 fil. Ce cod bagi? Eu 1, 3, 4, 5 la 2 fil. Stai puțin că intru și acum. 1, 2, 3, 4, 5. Mie nu merge. Ba da, vezi poate E 1, 3, 4, 5, nu 1, 2, 3, 4, 5. Cum? 1, 3, 4, 5. E... 1, 3, 4, 5. Gata, merge acum. Mai stai 2 minute. Mai stau un minut și jumătate și gata. Ok. Când văd aici 2 minute fix, atât. Când văd 2 minute fix, când văd 2 minute fix, atât. Bun. Băi. Neața Narvik. Din prima. Da, ne batem din prima. Din prima zonă. Ok. Hai că vin pe tine. Încă 27 de secunde. Nu, mai stai puțin că am dat și o launch. Hai, mai stau un minut și gata. Narvik, nu uita să faci tu codul, dacă vrei duofil, codul va fi 1345. Să fii cu cineva bun. Cu mine, cu mine. Problema mai scrie cu puncte-ul când mai atâta știi. 16 persoane să-l veți. Uitați și eu să dați acolo un like, să băgați codul NS Barjosa Rebellion pe shop dacă vreți să mă susțineți. Și codul va fi 1345. Nu-l băgați, nu-l băgați. Da, bă, drac. Aha, mai scrie Mă, că au Răzvan. trecut de 3 minute, 2 minute. Stai că mai trebuie să bagi și niște prieteni de mei, că acum bagă. Aoleu, până îi așteptăm. Dar nu, că acum bagă și ultimul. Încă pune să de stream snap acum. Gata. Degeaba Apoi fără pui reguli. acum. Fără reguli. Fără, în afară de doar o singură regulă. Fără stream snap. Îmi convine. Eu cum închid drive-ul. 1, 3, 4, 5. Bă, 1, 3, 4 și 9, 2. Păi da, Da. o să dai start. Stai, 3 fix și gata. Bă, vezi că tot se vede. Tot se vede, om. Știu mă că tot se vede. Ho, că îl pun eu după. Orbele. Am închis Bun, cu gata. Bun kiss. Da, cine pică?
Salut, Florin! Mary Marauder de Eric. Unde mergem, Florin? Fără voce tare. Pune checkpoint. Când ne batem din prima zonă. Băi, mă disperă sora mea cu un sunet, să va pula. Bă, Da, mă. băi, ești nebun, nu mai știu că acum pula. Ce faci, frate? Salut! Când ne batem din prima zonă. Hai că mă bag și eu la un custom. Dacă e a câta zonă ne batem iubire. Hai că iubire așa. Ne batem din prima zonă. Încă 2 like-uri face și noi 20. Nice. Încă 8 abonați facem 1380. Nice. A gun. Care e codul, frate? Deja suntem un meci, codul este 1345, dar nu mai pot să mai intri. Nu spune aici, frate. Sunt player aici? Da. Fuck this. Mine. Vin acum. Ține-te bine. Dau slurp. Da, în celălalt. Gata, sunt aici. Rezoluția este 1079 pe 1080. E în descriere. Ai pump aici, Am și eu pump. Unde splări? Aici, până în casa asta, cred. Prea materiale, mă. Băi, eu sunt în MK Alex, ok? Ești eu de la customer. Sunt playeri? Gata acum. E one shot. Asta e unul. Haide, mă. N-am 1980 pe 1080 și ar veni 1920 pe 1080. Merge, stai tu calm. Veniți happy. Merge la turnamente. Merge la turnamente 4-3-1. Merge 26 pe 9. Bă, da, amândoi erau low, frate. Eu. Ce vrei, am dat lui 1.88 cap. Rebelion. Da. Uite rezoluția. Următorul la ce? Vedem. Ce ale băieți în chat. Frate, Pinu. Ce Pinu? Următorul tot de două îl faci? Vedem.
Pam Pepic aici. Două fil, da. Vedem. Hai că se une așa. Încă un like, băieți, face și noi 20, încă 8 abonați și face și noi 1380. Ce-ai, frate, că-i rupeam pe ăștia la 1 an. Băgă trapa aia de mă omoră pe mine. Da. Bă, dar nu înțeleg, mă, că nu mi-a dat pic cu hunting-ul. Avea double hunting. Și eu îi dat 2 unui anoc și unul avea 5 HP, mă. Norocului că m-am omorât cu trapa, că altfel erau amândoi morți acum. Eu. Că trăgea din spate. Stai că se duce Steffi Gamer pe el acum. O, dar ăștia spre de capul lor. Unul la knock. Uite pe Aeroblacky. Cu Patriots, mă. I-am și tu niște mine. Repuți! Da. Mai am unul pe munte, gata, tac. Să știți că unul ia să se O, dăm în două, următorul nu știu, știam. Nu uitați și voi acolo să dați un like, să puneți codul NSBargersai Rebellion în item shop. S-au abonat cu clopoțel, băieți, dacă mai vreți customer. Să aveți premii la fiecare live cu customer. Și la soră și mai departe. unul e în Pleasant, bă. La unul cred că am închis live-ul, băieți. Am auzit că ai echipă de Fortnite, nu mai știi, de pe 5 Da, Kent, te mai știu. Dacă sunt puțin pe only tilted. Sunt 20. Nu sunt puțin. Numai că ne-am bătut toți din prima zonă. Și degeaba pui regulile să ne batem în treia zonă, că o să se respectă. Te auzi foarte încet. N-am, frate, ce să fac, că e o chestie de la OBS pe care n-am... Aoleu. Uite de ce mă aud eu încet, mă. Acum cum mă aud, băieți? Mă aud mai tare sau mai încet? Te auzi prea tare.
Păi făcu este tare, făcu este tare bună și de mai tare. Ok, eu zic că e destul de bine așa. Eu zic că e destul de bine, cât de cât să mă auziți și voi. Sau ia stați așa. Mă dă mai mic și o să mă dau 400. Bun, acum sper că mă aud cât de cât decent. Cât de cât decent. Stefania Gamer 2010 asta. Băi, vai de cap, ei, în pui mei. A băgat bani, dar nu știe deloc cum se asta. E fată, frate. Băi, și sora mea joacă și are 300 de win-uri. Ți-am că sora ta pare 8 ani și se joacă numai Fortnite, nu? Are 14. Am înțeles. Unul este la The Block. Cum ar fi, mă, să câștige faza asta? Nu știu, dacă stă ultima și e 1v1 și îl ia pe la spate, da, poate să câștige. Dacă zici tu că nu știe să joace foarte bine. Bă, dar toți știm să jucăm bine, mă. Dar trebuie să ne ambițiem puțin. Ambiționăm. Păi și ce să-i? Ambițiem. Hai că am avut-o pe română, sorry. Mai greșește omul când e obosit grav. Are grav în gât. Ambițiem? Da, frate, ho, greșeală. Stai-te calm acolo. Pe cum omoară asta? A, nu stai, mă, că s-a pus pe chem. Și o ia. Mănânc și ți-a dat, ți-a mai dat cineva stream snipe? Da, mai prin stream snipe-uri. Mănânc și vin și eu la customeri, ok. Haideți rapid, băieți, că la 1 fix am închis live-ul. La 4 o să fac un episod și o să fie postat la 7 sau 8. Îl mai știi pe Aerobecky? Da. La 1 fix, păi la 1 fix am ieșit gata. Deci închis, trebuie să mă duc la masă și am foarte mult de scris. Dacă vreți voi să mai ținem, de fapt nu, cum să mai țin, bă? Da, l-ai spectatat. Hai că l-am spectatat, așa. Am fost spectator, frate.
episod azi? Live? Cum? Mai faci video în live azi? Nu știu dacă suntem peste 15-16. Mai fac. Ce stream snipe? Și cu ecranul acoperit ce stream snipe. Că se aude când sar din... Băi, frate, Când sar din bas. campează în ultimul hal. Cum? Asta campează în ultimul hal. Băieți care știe că mama lui Haisca e româncă. Ok. Da, care știe că o cheamă Viorica? E mama lui Haskai. Știe careva că o cheamă Viorica? De la Dobzanu. Eu nu mă uit la Dobzanu. Sunt hater de lui. Mă piși pe el. Viorica Dăncilă? Normal, frate. Ne-am uitat la Dobzanu. Mă, Dobzanu știe și el dracu de la ăștia de pe Discord. Că tot știu de mult. Bă, deci frate, primul român care a intrat acum 2 zile. Hai, Viorica, da. Primul român care a intrat acum 2 zile la Highsky pe video. Și de atunci și-au dat seama că e român. Când a zis că măsa e Viorica. Toată lumea știa de atunci. Dacă Dobzanu știe de ieri, e partea a doua. Bine, toată lumea și-a dat seama că a zis că e româncă, dar toată lumea știa că o cheamă Viorica, care s-a uitat la Highsky acum 2 zile. Hai să mort-o, l-a rupt. Marjana. Prepuț. Eu nu prea mă uit la Highsky. Nici eu nu prea m-am uitat, dar mi-a apărut la recomandate. Ce jucați, mă, voi la turtle-uri la 2 persoane? Duel, stai puțin să se termină aici. Facem de solo. Ea aproape l-a făcut pe Bertuț. Câte persoane se uită pe Ștefania? 15. Cât? 15. Mamă. Da, are 0 kill-uri. De acum încolo vor primi doar cei care au suportă creator meu. Nu mai dau de la oricine, pentru că uite lista, frate, uite lista. Uite lista, uite. Uite lista. Salut, se dă codul. Imediat te pun și gata, bun. Imediat dăm codul.
du-ți înainte. Vom face de solo acum, mă. Yes. Din ce zonă ne batem, mă? Din prima. Din prima. A, bă, solo sau două? Solo. Solo și codul va fi 1500. 1500 și le are cu numerele. 1, 3, 4, 5. Eu Stina la punea numai cu sarmale. Bă, fiecare cu ce-i place. Hai să facem. Rebelion, îți place matematica? Hai, hai. Hai numai 79. Eu numai 10. Mere, dă ready. Stați așa puțin. Hai că numai 10 așa, dracu. Tu numai 45. Ce color blind. Mamă, pam. O să fac un video cu setele mele. Ce-ai făcut, mă, pam? Uite, ăsta e color blind-ul. Care-i color blind-ul? Care-i color blind-ul? Ăsta e, nu? Ce ăsta? Da, uite, tritanopul. Ai făcut 2 ani de karate în vacanța de vară? Kiki. Am făcut 2 ani de... Gata, mi-am pus skin-ul meu preferat. Stai să... Nu merge, mă. Trebuie să meargă. Dă capul meu chip. De asta am pus Mai așteptăm. Când începe. Mai așteptăm un minut. Hai ca... Păi razoare ce tu n-apuci? Rebelion, îmi zic că îți dau stream snipe. Asta-ți trebuie. Că ți-i bani. Că tu vorbești pe server, frere. Și îți iei bani pe serverul ăsta. Dacă îi dai stream snipe. Hai, dă-i, start game. Și mai așteptăm atât. Gata? Da, gata, dă-i. Da, 2. 2. Care vine tilted? Nimeni. Eu. Dacă suntem 10 sau 12 oameni în match, mergem toți tilted. Nu contează. Putem în a treia zonă? Sunt 10, Nu, prima. 11, 12, 14, 15, tot 15. Da, să mergem întâi măcar. 16. 16. Deci mergem în Hai tilted că toți mergem. sau? Da și... Da. Toată lumea tilted. Hai toată lumea tilted. Da, Toți toată tilted. lumea tilted. Hai că merge Steven așa, am tilted. Hai că mor primul. De- Toată lumea tilted. Eu mor primul. Ce vorbă e asta? Mamă, intra și o dai cu Florin? Nu o dai. Unul sări în Paradise. Numai toxici ăștia din odai. Păi ăștia sar în alte locații, fiecare unde vrea atunci. Fiecare unde vrea, fiecare unde vrea. Eu plec chiar la locația mea. Eu la locația mea preferată, locația mea de suflet. Eu mă duc la margine, m-am picat să mă arunc. Dar să nu vină iară unde a fost meciul trecut cu Dani. Să vedeți că mor pe primul. Vorbește mai tare. Vorbesc mai tare. Acum nu e nimeni. N-am stres sniperi.
Mă, țiganii sunt aici, mă. Deci. Cred. Dar se spune Mexic, în fine. Și plus mai aveți voi să faceți temit. Trebuie să vă omorâți dacă vă întâlniți. Da, ce pot să zic? Îl las, pe ce? Da, strâng sniper-ul cum vine. Ascultați strâng sniper-ul doar. Ascultați-l. Mă pun. Să bagi două după. După nu mai fac. Asta mă. Coaie! Coaie! Păi eu vreau să-i dau trapă, vă zic că aia nu e a mea și după mi se pus să campfire. Cum? Că nu mutai pe campfire, să mor eu dacă mutai pe campfire. Din greșeală coaie și... Futu jocul, mati. Coaie să mor eu dacă intrai pe campfire. Campfire în gât. Coaie, ziceai să-i dau trapă, să... Că naiba, era low HP de la bila aia. Ba, picior, mie mi se mută pe campfire, mă. Deci treacu am eu campfire în inventar, nu știu. Coaie, mă uit dracu pe replay. Da, mai dau un meci în pula mea cu aia. Fotu-s campfire-ul, mati. Mie bagă campfire în loc de trapă cu aia și au să-i trapă în inventar, să-i și văzut pe live. Că și-a văzut de trapă. Și nu-și lua falling, cred că trebuia să moară. Cred că 90 HP, cred că e low. Îi dădu falling. Așteptă să schimbezi. Ce? Coi, cred că își luăm cel mai mare falling din toată lumea.
Deci mi se schimbă deodată pe trapă. Pe ăla. Acolo i-ai pus săi! De când dracu i-ai pus săi? E imposibil să-ți dea 40 bila asta. Uite-te ce falling damage îți luași. Uite. De aici săriși. Uite, văzuși? De unde săriși? Uite de unde săriși. Deci. Imposibil cu aia. Cel mai mare noroc să-și dea 40. Uite. De aici săriși. Uite de aici. Tu îți dai seama că de la falling damage ăsta trebuia să-ți iei minim 70, nu? Uite, frate. Cum să-ți iei 40, mă? Cum să-ți iei 40 de la distanța asta? Și uite. Aici trebuia și să mor, frate. Hai să zic 70 de damage măcar. Dar cum intra și aici, cum căzuși direct în pământ, trebuia să mori. Eu nu mai înțeleg. GG. Star Legend. Muri Răzvan? Din prostul ăsta Anonymous. Câți mai sunt? Dar cum nu muri, mă, hiper? Nu știu, câți mai sunt? 5. Frate, ce bula, n-aveam niciun glonț. Îți spuneți cum se termină modul pe creativ. Bagă 2. O să bag 2, dar stați așa să iasă și cei 5. Dar oricum ăsta e mort. Mă, poți construiești în sus. Codul. Imediat, nu bag cod acum. Stați să iasă și cei 5 de Nu, meci. nu băga, că eu... Mai sunt. De unde ești? Mai De sunt România. Deci toți sunt Anonymous. Nu știu. Muri Palolimus în Storm. Ce mă, ăștia nu se bat. Ăștia doi fac team up un Red Knight cu altcineva. Mă, voi ce skin-uri aveți, mă? Eu vreo 80. Uite unul salti. Ce skin Din România, da, de unde? Din Bucarest. N-ai cine tăi. Da, mai fac acum. Retail 2. Da, am venit acum. De 2 secunde, mă dau pe mod. Revin. Gata. Mă, nu fă team. Rebelion. Câți mai sunt, mă? Înțeleg că da. Ăștia Da. fac team. Toată cu el. Da. Unde-i, bă, prenatul? La tomato, pe acolo. Gen la restaurant. Mă, după care vă să omoare pe ăștia care fac team up că slab. Merită-l, mă. Și omoară-l. Vreau să fac până să câte FPS ore. Nu cred că o Așa. făcut pumpkin. Nu crede. Cine a murit? Ți-l omorâi pe Anonymous. Eu mă pișă și un Anonymous care m-a omorât. Revenat.
Anonymous, GG Anonymous, Pietronuț, vrei să GG! jucăm la două? Nu joc. Dar ce faci acum? Joc aici. Customs? Da. Vrei să-i bați pe ăștia? Jucăm două. Jucăm la două. Bine, băi, Eric. Care-i hodul? Mă, Eric, Mă, ai și Black Knight-ul? GG Molten Red Knight. Eric, ai Black Knight? Care-i hodul? Bănesc, mergem Ok. pe set. Bă, Dragoș, Tilted. să vedem dacă picăm împreună. Tilted. Pe două. Oare cu cine pic, mă? Deci codul Tilted la duofil. Da. Deci mergem toți tilted. Da, dragă. Nu-i nimic. Că oricum trebuie Ce să ne mai e cu batem. drag, ești gay? Haide. Ciarpele. Haide, șarpili! Eu scă imogen în orange. Care face custom-uri? Rebelion. Ăștia nu joacă Xarte, Justin, ăștia nu joacă. Că endgame. Xarte, Endgame, Ivan și ceilalți, nu știu. De start. Ok. Ia mergem în tilted, nu? Toți tilted dacă o să fie. Cu cine? Fix peste 30. Dragoș, troll. Cine ești? Scuze, Dragoș, dacă nu ai intrat. Mamă, Pam, ce faci? Eu mi-e singur. Dragoș. Bă, Ce? Cu cine se ne echipă? Eu mi-e singur. Ești cu Destiny Petruț. Aha. De pe live. Ai. Eu dă-te... Cum să dau live de pe Ori live? din match Da. sau de pe live? Dați live. Unde mergem, Petruț? Dă-i live, mă. Cât sunteți, bă, în meci? Trebuie să dau live, mă? 6! Live, dați live. Hai că mă dau și eu să joc. Dau live, mă? Da. Asta nu mai jucați, că durează până intru. Codul e Tilted Atlantis Fabs. Și nu mai face bole că poate ți-i timeout. Dă-i te Jucați-vă, mă. mă, acolo. Zi să dea live din match. Eu l-am dat. Bă, stați că mai durează până intru și eu pe Fortnite. Așteptăm papică. Petruței! Mai joacă mă, fac pe Fortnite. Cine te crezi, mă, tu? O intra speed. Stai pe mult pe la frate, oricui se poate întâmpla, stai că nu sunt robot. Și nu zici nimic. Dacă intri pe Discord, vorbi până acum ca prostul. Sau să numeral, ok. Salut. Până acum a vorbit, dacă eram pe mult, eu ce să fac? Că nu mi-apare pe calculator când sunt pe mult și când nu sunt. Eu așteaptă. Quake is full, cum? 482 de player. Nu, bine, fă live pe Discord. Deja am dat server de Discord, cred că de vreo 20 de ori pe chat. Asta e serverul de Discord. Hai Ăla dă-l. e. Uite, revin imediat. Câți mai sunt în viață? Imediat. 0 mai sunt în viață. Că nici... Rebelion când ai star match? Acum mai stăm puțin. Așa că intru Hai și că acum. băgă și fratele meu acolo. Stai că mi se încarcă Fortnite-ul, aproape m-a băgat. Tilted. Tilted, mă, mergem tilted. Călasul este tilted. Haide.
Doar tilted. Meciul ăsta tilted toată lumea. Bă, Mergem mereu tilte, că doar nu mergem 6. Ați dat start? Păi nu, ai că pe meciul ăsta eu nu mai fac customer. Bă, e solo sau arena? E solo. Mai face careva după, că acum intru și Nu-i eu. duo, nu-i duo. Bă, nu-i. Ba da, duo fil, bă, duo fil, duo fil. Stai bă, zic, care-i codul? Duo fil tilted. 2. Duo fil codul tilted. Bă, așteaptă și tu 2 minute ca să intru și eu. Haide, aștept, hai. Dar de ce bagi 2 coaie? Sunt 6 membri. 6 playeri, 7. Ba nu. Păi da, 2 fil, da, gen. Suntem 12. 9. Sau 14 sau Imediat 15. intru și eu, așteaptă. Să la loading screen. Mai calm mai arena coaie. Da, nu te dau afară. Păi și de ce vreau să stai Start. Ho, bă, băieți, ho. Așteaptă, Am așteaptă. băgat skin-ul de 2-3 minute Start, așteaptă. start. Zic eu când să dai dacă e. Care 2-3 minute, frate, 1 minut și gata. Păi sunt acum dau battle real. O, că nu-ți ia 20 de ani să dai Battle Royale. Gata, am dat battle real. Duo fil codul este tilted. Haide! Haide, băieții! Haide! Dai, 2 fil, tilted. Da. Haide, dă-i start! Ia să vedem dacă merge. Cum intru în confo, intri pe serverul de Discord. A intrat Și acolo e custom public și poți să intra. Nici nu este. Gata, băga restos codul. Hai bă, joci tu ăsta. Băga restos codul, mă. Da, stai, nu-l băga, stai să intru și eu, te rog. Haide, mă, cât mai aștept. Hai, coaie, așteaptă puțin. Bă, ești pe Fortnite? Nu, acum intru. Ia, uite-l pe ăsta, bă. Așteaptă, pe ce e, de solo sau de ce? E duo fil. Duo fil. Și codul e tilted. Tu ai Haide mai repede că să mor eu de nu dau start. Nu ai și vei să fii duo-ul meu? Haide că te aștept. Băi, ce vrei să fac? Să grăbesc să se facă ăsta mai repede? În ce zonă ne batem? Ne batem din prima zonă. Rebelin. Hai bă, Rebelin. Rebelin, așteaptă, te rog. Bă, după ce că intru naiba câștig meciul, nu vrei să aștepți. Haide, mă, prostule, tu intri sau nu că te scot? Intră, ești prost! Cum naiba vrei să grăbesc loading-ul? Cum vrei să grăiesc? Gre. Deci start, încă un minut cu aia, că ăsta e paralizat cu viața. Bă, cine mai zice să dea start, îi dau eu ban. Cui dracu să-i dai tu bani cu aia, că-ți dau ție bani? Ia vezi, cine aici acces? Tu sau eu? Tu dai. Să morți, mă, ești pământ de acum încolo. Și acum ce zice Hipno? Rebelion, vrei să fim prieteni? Oh, ai tras și starte. Joci cu starte. Cine a intrat? Gata, mă? Nu! Stai, mai așteaptă să intre și start acum. Bă, Sarte! Dar vezi că nu ți se vede capul în poză la profil la Discord. Păi n-are cap. Fără glume acum sau ceva, doar bluza sau ce aia, geacă. Bă, nici nu e, aia nu e geaca, așa e corpul lui. Hai, așteptați, acum sunt în loading. Așa zic de o prietenie așa, nu știu. Hai, bă, starte, joci tu? Gabi, ai luat și tu niște calculatoare să moară ăsta decât să dau pe play și mă băga în lobby. Așa trebuie să fie. Acum intru în Fortnite. Ia, uite! Dai start azi, uite, mai așteptăm încă 2 fraieri. Bă, decât să Sarte, fii tu ai 6... să faci custom-uri. Care 6 o, că suntem 20. Are Justin. Dacă ai, facem după, că ăsta iasă după. Start imediat, un minut. Păi și eu mă Gata, mă, intra, arăți. Nu, sunt în loading. Da, m-a dat foame, am voie pe băga să arde. Cine este oltean de aici? Mama Aita. Oh, yeah. Stai că acum mi-era loading. Ia. Paging. Ești în loading de 100 de ani. Bă, tu mai taci, copile. Cine este muntean de aici? Hai bă, goață, de invite. Nimeni. Eu. S-a trezit el. Hai bă, de invite, goață. Ah, da. Ia, haide. Faci cam 2 fil, bă, Da, nu. nu pot să-ți dau invite. Bă, duo fil, băi.
Păi da, două field. Bă, speed. Păi fiecare cu Bagă cine repede, pică. că jucăm la duo, la customeri. Bagă... Păi da, eu am o Dăm presimțire lider, că dăm prima Camera de fază. Discord de casta în public. Dăm party liderul. Haide. Trebuie să bagi și eu codul. Băi, da. Nu Că mai trebuie să-l târziu, bagi, dacă nu-l e bagi, hai. nu-l bagi, bagi Codul e direct. tilde, da? Dă-i ready, că nu trebuie să mai bagi, că nu, oricum e deja băgat. Lasă-mă că intru și eu în data ready. Oi, sorte! Dă-i ready. Care-i Da, codul? mă, da, dă-i ready. Tilted. Tilted. Bă, mai stați puțin că intru și eu. Oi! Server mut, Nu te Stați prea 20 de aud, minute puțin. tipul ăștia. server mut. Server mut, așa. Hai, ce faceți băieții, după mult? Hipno, tu ai server mut? Nu, da, mu. Dacă vorbești mult, îl dau. Care deja? Gata, mă, dăm start? Na, mă, gata, că dăm start, dracu, așteptăm de 1 minute jumate, gata. Vine Apocalipsa până dai start, să moară Jana, adevărat. Rebeliul ești terminat? De ce? Eu n-am intrat. Ce să-ți fac, frate, aștept de... Am De- spus să aștepți. Frate, așteptăm de 9 minute. Și toți, uite-te pe chat, de nu mă spamare toți cu de start. Bă, mă așteaptă puțin. Păi deja de drum start. Fie toți tilted, toată lumea tilted. Ia uite pe Mirlan, toți tilted să moară. Să vezi aici lag-ul vieții. 21 de player în tilted. Cred. Aha, am să duce shift. Cenzura. Păi dacă merg tilted, ce cenzura? Care era șansa din 21 să pic singur? Erau multe șanse. Mă gândeam că eu pic singur, da? Hai. Eu ies, ceau. Salut, Mr. Punk. S-au dus 5 i-am văzut.
Da, trebuie să vină din shift aici, că dacă nu prinzi bani. Își dă avantaje, coață. GG. Bă, Ce vreau? de ce naiba merge în toți tilte când niște handicapați pe nume Ștefi Gamer 2010 care are 8 ani se duce în Shifty și bagă 10 milioane de euro în Fortnite, te lasă și mai are și Anonymous. Hai să mergem în tilted cu aia. Hai că eu vă las, plec. Păi, Tedvere. Eu n-am ce să le zic, mă, n-am cum să le zic să vină toți tilted. După ce ne băturăm, toți vin și aici din Shifty și suntem toți în tilted acum, nu pune nicio problemă. Unii fuseră prin polar, muriră, nu știu ce, făcură să aruncare pe polar, zisele că nu mai e viață și... Tu mai joci? Nu mai joc. Hai zi ce am făcut morți, mă, și te dai șmecher că și la RBN pe live. Nu. Ce? Jucăm squad? Mă duc la masă. Nici 10 ani n-ai. Făcut morți, mă, tine copii. Da, Hyper. N-am avut viață. Hai. Eu am zis să mergem toată lumea de data timp cât băieții ăștia au mers în altă locație. Nu știu, dar totuși acum, să fim și noi serioși. Bă, frate, dacă toată lumea e tilted, da, să fii și voi tilted. Dar n-avem cu cine. Știu, dar Ștefi Gamer și cu Anonymous ăsta... Coi, de acum încolo care mai are numele Anonymous la mine pe custom-uri, primește bani. Oriunde ar fi, primește bani. Nu mai joacă în viața lui la custom-uri. În viața lui. Deci, care mai joacă la mine cu Anonymous mod, primește bani. Dacă el are Anonymous și colegul său din echipa elaltă nu are Anonymous, primește colegul său din echipa elaltă. Deci, toți pentru unul, pentru toți, dacă mă înțelegeți. Și acum alții plecară în alte locații. Bă, dacă nu se bat în momentul ăsta, eu închid live-ul. Nu mai joc. Dă-le bani, please. Că bă, păi de ăștia sunt singuri în Au tilted. venit toți în tilted, da. Ăștia sunt singurii din tilted. Mai sunt 4 handicapați care sunt prin polar. N-are cum prin polar, că e în zona. N-are cum, a? Eu cu gață nu-i văzui. Polarul e în zonă, prostule.
Păi da, dar vin din poluri, sunt prin shift pe undeva. Da, dracu, crezi și eu. Bă, eu mai aștept doar 2 minute. Bă, cred că pe prietenul meu, hai. Știu. I'm Viorica. 1 minut mai aștept, 1 minut și am închis live-ul dacă nu vine nimeni. Nice to meet you. Viorica Dăncilă. Hai, Gabi, mergem la masă? Da, hai la masă. Hai. Cam ce faceți live, am fost dată viață, să Bă, vedeți. Petrușa,